Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, ca o rază strălucitoare care luminează toată lumea, te arătat, Sfinte Cuvioase Dionisie, cel ce ai socotit timpul mântuirii după nașterea lui Hristos și ai făcut cunoscute rânduielile Sfinților Părinți în toate laturile creștinătății. Pentru aceasta cu bucurie cântăm, slavă celui ce ți-a dat înțelepciune, slavă celui ce te-a binecuvântat, slavă celui ce dăruiește prin tine mântuirea sufletelor noastre ca o rază strălucitoare care luminează toată lumea, te-ai arătat, Sfinte Cuvioase Dionisie, cel ce ai socotit timpul mântuirii după nașterea lui Hristos și ai făcut cunoscute rânduielile Sfinților Părinți în toate laturile creștinătății. Pentru aceasta, cu bucurie, cântăm slavă celui ce ți-a dat înțelepciune, slavă celui ce te-a binecuvântat, slavă celui ce dăruiește prin tine mântuirea sufletelor noastre. Răsăritul creștin te-a odrăslit pe tine cu viații Dionisie și te-a hrănit duhovnicește cu înțelepciunea cuvântului, iar apusul te-a primit ca pe un luminător însuflat de Duhul Sfânt, care propovăduiești spre mântuire pe cei ce strigă ție cu mulțumire. Bucură-te cu viase, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Pe pământul Dobrogei răsărit, Sfinte Dionisie, ca o floare a smereniei, care ai răsădit mireasma cuvintelor tale duhovnicești până în cetatea strălucită a Romei, iar după ce te-ai sădit în grădina cerească, dăruiești binefaceri prin rugăciunile tale tuturor celor ce te întâmpină cu aceste cântări. Bucură-te, vlastar din neamul de acoroman, bucură-te, rod binecuvântat al scintei mici, bucură-te, cel născut din părinți binecredincioși, bucură-te, vas al înțelepciunii dumnezești, bucură-te, albina care-i căutat florile înțelepciunii, bucură-te, mireasma virtuților strămoșești, Bucură-te, Părinte, sufletesc al drobogenilor, bucură-te, râu din izvorul adevărului, bucură-te, Cel ce ne hrănești prin cuvinte sfinte, bucură-te, Cel ce ai socotit a anii de la nașterea Domnului Isus. bucură-te, purtător smerit al crucii, bucură-te, apostol al unității bisericii, bucură-te, cuvioase, Părinte Dionisie, chip al smerenii lui Hristos, din tinerețe ai mers pe calea împărăției cerurilor, iar școlile și mănăstirile din Dobrogea te-au hrănit cu merindea înțelepciunii, a științelor folositoare și a bunelor deprinderi creștine, și te-au adăpat din izvorul Evangheliei ca să cânți Mântuitorului Hristos, Aleluia. Buni povățuitori ai avut în tinerețe pe înțelepți călugări știți care au găsit loc potrivit în inima ta pentru tainele vieții duhovnicești și ale teologiei ortodoxe. De aceea îi mulțumit lui Dumnezeu, iar noi, bucurându-ne de desăvârșirea ta în credință și a nevoințelor pusnicești, te lăudăm zicând Bucură-te tânăr, sârguincios la învățătură, bucură-te a înțelepciunii cerești, bucură ucenic al vrănicului episcop Petru, bucură iubitor al nevoințelor spre desăvârșire, bucură-te stea răsăritului celui de sus, bucură luminător al celor din noaptea neștiinței. Bucură-te pilda tăcerii și a liniștirii, bucură-te carte deschisă ce arată pururea voia Tatălui, bucură-te tabor al rugăciunii în care a strălucit lumina Fiului, bucură-te sălaș al smerenii în care odihnește Duhul Sfânt, bucură-te lucrători spre zidirea bisericii, bucură-te rugători fierbinte spre întreaga lume, bucură-te cu viase Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Mistuit de dorul de a îmbogăți visteria sufletului tău, cu cât mai mult comore ale înțelepciunii dumnezeiești, și auzind în inima chemarea Duhului Sfânt, ai pus pe umeri crucea în străinării și o crăti de mâna nevăzută a Tatălui Ceresc, ai mers pe urmele fiului său, căutând în răsăritul creștin pilde de virtute și cândând prea sfintei treime ale lui Biforul rătăcirilor de la dreapta credință te-a făcut să pleci din răsărit, dar cetatea împărătească a Constantinopolului cu bucurie te-a primit pe tine, Sfinte Dionisie, punându-ți înainte scrierile Sfinților părinți, dar și tu cu vioase, cu fluierul învățăturilor tale, ai odihnit dorul ei de înțelepciune, de aceea auzi acum de la noi aceste laude. Bucură-te, pelerin călăuzit de înger, bucură-te, căutător al pildelor de sfințenie, bucură-te, pasăre care ai zburat în pământ străin, bucură-te, vultur al cuvântării de Dumnezeu, bucură-te, suflet scăldat în lacrimi de omenință, bucură-te, rod bogat în hambarul ceresc, bucură-te, cel înstrăinat de patria ta pentru Hristos, bucură cel ce ai fugit de viforul eresurilor, bucură-te cel hrănit cu dreapta credință, bucură-te propovăduitor al păcii într-un adevăr, bucură-te următor al cuviosului Ioan Casian, bucură cel de potrivă cu Sfântul German din Dobrogea, bucură-te, Sfinte Cuvioase, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. După cum făclia nu se pune sub obroc, ci în sfeșnic, spre a celor din casă, tot așa și tu, părinte Dionisie, ai fost chemat la Roma de fericitul epis episcop Gelasie, ca prin învățături duhovnice să iluminezi pe binecredincioși și creștini din apus, încât să cânte împreună cu toată biserica lui Hristos, aleluia. Pentru luminarea poporului drept credincios, ai fost chemat în cetatea Romei, unde ai tălmăcit din limba greacă în cea latină, multe scriere ale Sfinților Părinți Răsăriteni, spre folosul duhovnicesc a celor însetați de adevăr înțelepciune, pentru care noi îți aducem aceste laude. Bucură-te, Luminător al Apusului! Bucură-te, Lauda Bisericii Sobornicești! Bucură-te, Binefăcător al întregii creștinătăți! Bucură-te, Cunoscător al legilor puse de Dumnezeu în făpturi! Bucură-te, Cercetător al, al mișcărilor astrale rânduite de Făcătorul la toate! bucură cel ce ne-ai făcut să vedem frumusețile creației. Bucură-te, cel ce ne arăți ca Hristos, că Hristos este începutul și desăvârșirea tuturor. Bucură-te, scriitor luminat de Duhul Sfânt. Bucură-te, râu al învățăturilor duhovnicești. Bucură-te, slujitor al Dumnezeescului Cuvânt. Bucură-te, cel ce ai scris legea cea nouă pe les pe zile inimii. Bucură-te, strălucire din lumina cea neînserată. Bucură-te, cu viață, părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos cu mare sârguință și cu multă smerenie te-ai sfă... te străduit, Sfinte Dionisie, spre luminarea poporului binecredincios din părțile apusului, ca să vadă Hristos răsăritul cel de sus, strălucind pe biserica, pe cerul bisericii, să cunoască adevărata lui învățătură și să cânte cu mulțumire aleluia. După dreptate ai fost socotit și primit părinte al dreptului bisericesc. Tu, cel ce având multă râvnă spre îndreptarea obiceiurilor poporului, ai tradus sfintele cu anoane, ale sinoadelor ecumenice și locale, pentru ca biserica ți-a adus drept mulțumire laude ca acestea. Bucură-te, propovăduitor către adevăr, bucură-te, descoperitor al voinței dumnezeiești, bucură-te, îndreptător al celor căzuți, bucură-te, sprijin al celor desnădăjduiți, bucură-te, povățuitor spre pocăință, bucură-te, îndemnător la taina spovedaniei, bucură-te, doctor iscusit, pentru cei bolnavi sufletesc, bucură-te ocrotitor a celor ce duc luptă duhovnicească, bucură-te canon adevărat al monahilor râvnitori, bucură-te luminător al preoților evlavlioși, bucură-te trezirea celor adormiți în somn al păcatelor, bucură-te povățuitor al celor orbiți de lumea cea deșartă, bucură-te cu viață, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Multe vieți de sfinți au ieșit la lumină prin scrierile tale, Părinte, cel ce nu ai voit a se... Aș-și așterna în întunericul uitării pentru faptele tale vrednice ale celor ce slăvesc acum în împărăția țierească pe Dumnezeu să-i cântăm cu bucurie Aleluia. Lumina cunoștinței care vine din Evanghelia lui Hristos, ai descoperit-o tuturor prin lucrarea Duhului Sfânt, ca tot să cunoască pe Părintele Luminilor iar pe tine ca o rază a înțelepciunii cuvântului să te cinstească, aducându-ți cântări ca acestea. Bucură-te, descoperitor, de înțelesuri cerești în scripturi, bucură-te, mângâietor prin cuvinte dumnezeiești, bucură-te, cel ce ne ajut să scăpăm de patim, bucură-te, purtător, cu bucuria jugului ușor a lui Hristos, bucură-te, îndemnător, la slujire smerită, bucură-te luptător împotriva ereziilor, bucură-te cel ce te-ai păzit de înșelăciunea lumii, bucură Plătoașa a dreptății, bucură-te ostaș al împăratului ceresc, bucură-te cunoscător adânc al dreptei credințe, bucură-te cel ce ai cugetat la moarte ca să dobândești viața veșnică, bucură-te cel ce cu sabia rugăciunii ai îndepărtat gândurile rele, bucură-te cu viață, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. În mintea și cugetul tău cu viață, Părinte Dionisie, ca într-un fagurei adunat mierea cuvintelor duhovnicești pe care le-ai răspândit prin scrierile tale, îndulcind mulțimile drept săvitorilor și îndemnându-le să împlinească poruncile Mântuitorului Hristos cântându-l Aleluia. Fiind luminat de raza înțelepciunii dumnezeiești, ca marii de la răsăritoare, când ai învățat, părinte Dionisie, ca arătarea pe pământ al lui Hristos într-un smerenie, în peștera sărăcăcioasă este cu adevărat singurul lucru nou sub soare. De aceea e socotit anii potrivit cu nașterea Domnului Isus, pentru care, minunându-ne de înțelepciunea Tatălui, o dăm zicând. Bucură-te, Părinte al ierii creștine, bucură-te, slujitor al celui vechi de zile, bucură-te, rugător pentru... Dumnezeu, stăpânul veacurilor, bucură-te, propovăduitor al celui fără de ani, bucură-te, cel ce ai văzut în nașterea lui Hristos, scopul creației, bucură-te, cel ce ți-ai pus toată viața în slujba păstorului celui bun, bucură-te, vestitor al soarelui dreptății, bucură-te, bun răscumpărător al vremii prin faptele mântuirii, bucură-te, cel ce te-ai ostenit spre slava ziditorului a toate, bucură-te, cel ce ai fugit de laudele lumii, bucură-te, cel ce ai fost păzit de ispite prin smerită cugetare. Bucură-te călăuzea spre limanul mantuirii, bucură-te cu viață, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Ai aflat înțelesurile tainice ale dumnezeieștilor cuvinte din Sfintele Scripturi și din scrierile Sfinților Părinți cu viață Dionisie și ai sprijinit prin acestea, într-un propovădire a dreptei credințe, pe vestiții călugări, Ioan Mac Maxentiu, Leoniție și Mauriciu, Cântând împreună cu ei lui Hristos, Dumnezeul nostru, Aleluia. Fiind scusit la minte, într-o înțelepciune duhovnicească, dar și în cea omenească, ai fost chemat de vestul Casiodor să fii dască la înalta școală a mănăstirii Vivarium din Calabria, iar noi, minunându-ne de mulțimea darurilor pe care le-ai primit de la Dumnezeu, îți cântăm acestea. Bucură-te Mântuitor, iscusit al Cuvântului, ziditor de suflete, bucură-te slujitor credincios al cuvântului celui viu, bucură-te înțelept, povățuitor pe calea mântuirii, bucură-te luminător al celor nepricepuți, bucură-te dascăl al purtării cuvincioase, bucură-te condei călăuzit de har, bucură-te cugetător la înălțimile cerești, bucură cel ce ai urmat pe soarele cel neapus, bucură-te povățuitor înțelept al monahilor, bucură-te visterie, de daruri duhovnicești, bucură-te scară zidită din treptele virtuților, bucură următor al viețuirii îngerești, bucură-te cu vioase, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Vestitul învăță, învățat ca a dat mărturie despre mutarea ta cu vioase, Părinte Dionisie, ca și despre faima înțelepciunii tale și a viețuirii într-un sfințenie, pentru care cei ce te-au cunoscut slăveau pe Dumnezeu cântând Aleluia. Nu ai dat somn ochilor tăi, fericite părinte, ci prin cuvânt și fapt ai propovăduit neobosit Evanghelia lui Hristos, pentru care împăratul slavei ți-a răsplătit în cerurile toate nevoințele tale, iar pe pământ credincioșii ți-au împletit cu mulțumire cu nuni de laudă ca acestea. Bucură-te împreună vorbitor cu Sfântul Ioan Gură de Aur, bucură-te apărător al dogmelor adevărului, ca marele Vasile, bucură-te văzător de cele cerește asemenea teologului Grigorie, bucură-te cel plin de râvna pentru Dumnezeu, ca Ignatie Teoforul, bucură-te cunoscător al tainelor duhovnicești, ca Dionisie Aerupagidul, bucură-te cel ce ai tălcmuit, Latinește scrierile Sfântului Grigorie al Nisei, bucură-te cel ce ai făcut cunoscute cărțile Marelui Chiril al Alexandriei, bucură-te cel ce ai tradus și învățăturile Sfântului Pro. Proclu, bucură de următor al vieții înainte mergătorului Ioan, bucură te cel ce ai dat ca pildă tuturor pocăința Sfintei Taisia, bucură te cel ce ai pus înaintea monahilor nevoințele cu viosului Pahomie, bucură te cel ce ai învățat dreapta credință a Sfinții Ambrozie și Ilarie, bucură te Sfinte Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Mintea ta luminată prin Lucrarea Harului Duhului Sfânt a izvorât râuri de cugetări dumnezeiești prin care luminez acum și mintea noastră prinsă de gânduri rele, ca și ea urmând smerenie tale cugetări să cheme necontenind numele lui Isus și să-i cânte cu bucurie aleluia. Pe Hristos cel împreună șezător cu Tatăl și cu Duhul Sfânt pe tronul hervimilor, L-ai propovăduit neîncetat, făcându-se glas al bisericii drept măritoare și ai osândit învățăturile eretice ale lui Nestorie, eutihie și sever, iar noi, ca unui apărător al credinței ortodoxe, îți cântăm. Bucură-te, minte înțeleaptă, bucură-te, călăuza celor rătăciți, bucură-te, toiag, alungător al lupilor nevăzuți, bucură-te, păstor bun al drept credincioșilor, bucură-te, cel ce ai privigat asupra urmei lui Hristos, bucură-te, chip, al monahismului de acoroman. Bucură-te, săvârșitor al rugăciunii, dar și al faptei. Bucură-te, minte, care a cercetat adâncurile Duhului. Bucură-te, într chipare a virtuților evanghelice. bucură cheia rugăciunii ce descuie ușa mântuirii. Bucură-te, strălucirea răsăritului care a iluminat apusul. Bucură-te, cel ce ai bucurat pe îngeri prin curăția inimilor. Bucură-te, cuvioase, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Cugetarea timpului a isocotită după nașterea Mântuitorului Hristos, cel ce este stăpânul viacurilor și al vremurilor, iar acum, prin rugăciunile tale, Sfinte Dionisie, ajută-ne să punem și noi început bun de păcăință, ca să chivernisim bine timpul de nouă, dat nouă spre mântuire și să moștenim împărăția cerurilor cântând cu tine lui Dumnezeu, aleluia! Părinte al erei creștine și al dreptului bisericesc, ai fost numit după dreptate, biserica arătându-ți mulțumire pentru slujirea ta jerfelnică, într-o dreptei credinței și a dreptei făptuiri, iar noi cei ce ne strădim să mergem pe calea mântuirii, aducem ți cântări de laudă. Bucură-te cel ce ți-ai pus priceperea în slujirea bisericii, bucură-te rod bogat, de mântuire dat la vreme, bucură-te trâmbița care chem la pocăință, bucură bun povățuitor al inimilor smerite, bucură-te chivernisitor, înțelept al, al tali... talanților încredințați, bucură-te bogăție duhovnicească a bisericii, bucură-te cel ce ai făcut predicate de tine, bucură-te pielda de viață neprihănită, bucură-te minte luminată de Hristos, soarele slavei, bucură-te punte între răsăritul și apusul creștin, bucură-te sfătuitor al celor Doritor de desăvârșire, bucură-te cel ce ne-ai ospătat, duhovnicește cu scrierile tale. Bucură-te cu viață, Părinte Dionisie, chip al smereniei Lui Hristos. În mănăstirea vivarium ai viețuit până la sfârșitul vieții, fiind ascăl de înaltă învățătură duhovnicească. Acolo ți-ai încheiat și alegerea pământească și ți-ai încredințat sufletul în mâinile Domnului, iar cetele sfinților s-au bucurat să te primească în locașurile cele veșnice, unde ne-a neîncetat cânți cu puterile cerești ale Fericite părinte, aflându-te pururea sub acoperământul smeriniei, a înfruntat atacurile patimilor și ai birit ispitele și pe ispititor ca Hristos cel blând și smerit cu inima. Te-am păzit de toată în și, și te-a arătat mare păpăvâitor a celor rătăciți, iar noi, ca pe o stea călăuzitoare, văzându-te în noaptea vieții pământești, Aducem ție laudele acestea. Bucură cel ce ai pus merita cu getare la temelia vieții duhovnicești. Bucură de cel ce ți-ai curățit inima cu lacrimile umilinței. Bucură de cel care ai răsărit zorile înțelepciunii. Bucură de mirarea îngerilor. Bucură de veselia sfinților. Bucură te lauda monahilor dobrogeni. Bucură de slujitor al altarului ceresc. Bucură-te, dreptar al preoților și a călugărilor, bucură-te, candela rugăciunii mereu aprinsă, bucură-te, pozitor neclintit al dreptei credințe, bucură-te, izgonitor al vrășmașilor nevăzuți, bucură-te pururea rugător pentru mântuirea noastră, bucură-te cu viață, Părinte Dionisie, chip al smereniei Lui Hristos. O cu viață, Părinte Dionisie, propovăduitor al dreptei credințe și monah viețuitor în sfințenie, roagă-te Lui Hristos Dumnezeu pentru noi, cei ce te cinstim cu evlavie, ca să ne facă părtași vieții veșnice și locuitori al împărăției sale, unde glasul îngerești cântă prea Sfintei Treime Aleluia. O cu viase, Părinte Dionisie, propovăduitor al dreptei credinței și monah viețuitor în sfințenie, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi, cei ce te cinstim cu evlavie, ca să ne facă părtași vieții veșnice și locuitori al împărăției sale, unde glasul îngerești cântă prea Sfintei Treime Aleluia. O viase, Părinte Dionisie, propovăduitor al dreptei credinței și monah viețuitor în sfințenie, roagă-te lui Hristos Dumnezeu pentru noi, cei ce te fericim, și te cinstim cu evlavie, ca să ne facă părtași vieții veșnice și locuitorii ar împărăției sale, unde glasurile îngerești cântă prea sfintei ale aleluia. Pe pământul Dobrogei ai răsărit sfinte Dionisie ca o floare a smereniei care a răspândit mireasma cuvintelor tale duhovnicești până în cetatea strălucită a Romei, iar după ce te-ai sădit în grădina cerească, dăruiești binefaceri prin rugăciunile tale tuturor celor ce te întâmpină cu aceste cântări. Bucură-te, vlăstar din neamul dacu roman, bucură-te, rod binecuvântat al scitei mici, bucură-te, cel născut din părți, din părinți binecredincioși, bucură-te, vas al înțelepciunii dumnezești, bucură-te, albină, care ai căutat florile înțelepciunii, bucură-te, mireasma virtuților strămoșești, bucură-te, părinte sufletesc al dobrogenilor, bucură-te, râu de izvor, din izvorul adevărului, Bucură-te cel ce ai socotit ani de la nașterea Domnului Isus. Bucură-te purtător smerit al crucii. bucură apostol a unității bisericii. Bucură-te cuvioase Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Rătă, răsăritul creștin te-a odrăzlit pe tine cu viase Dionisie și te-a hrănit duhovnicește cu înțelepciunea cuvântului, iar apusul te-a primit ca pe un luminător însuflat de Duhul Sfânt care propovăduiești spre mântuire pe cei ce strigă ție cu mulțumire. Bucură-te cu viață, Părinte Dionisie, chip al smereniei lui Hristos. Numele Tatălui și a Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.